Seria Regăsirea puterii interioare, distorsiunile percepției emoționale. Episodul 1. Când trecutul îți colorează prezentul. Trecutul nu rămâne în trecut, nu rămâne în amintiri, nu rămâne în povești. Trecutul rămâne în reflexele tale, interpretările tale, reacțiile tale emoționale, fricile tale, răspunsurile automate, ceea ce proiectezi asupra oamenilor, ceea ce aștepți fără să-ți dai seama. Trecutul trăiește în tine, până în clipa în care îl vindeci. Cum ajunge trecutul să modeleze prezentul? Nu prin evenimente, ci prin convingeri formate în copilărie. Dacă sunt prea eu, voi fi respins. Dacă cer prea mult, oamenii vor pleca. Trebuie să merit iubirea. Trebuie să fiu bun ca să fiu acceptat. Nu e sigur să simt. Nu e sigur să cer. Nu e sigur să exist prea mult. Ceea ce trăiește astăzi este de multe ori dialogul tău cu rănile copilului interior. Trecutul îți distorsionează percepția prin reacții exagerate în prezent. Exemplu, un mesaj întârziat, m-a abandonat, o privire neutră, e supărat pe mine, o persoană retrasă, nu mă place, o tăcere, am greșit cu ceva, un spațiu personal, nu sunt dorit. Aceste reacții nu vin din prezent, vin dintr-un trecut în care ai fost neglijat, abandonat sau neînțeles. Trăiești emoții vechi în situații noi. Trecutul îți creează hipersensibilitatea emoțională. Când cineva din prezent activează ceva din trecut, ai reacții mult mai intense decât situația o cere. Nu pentru că ești sensibil, ci pentru că rana este încă deschisă. Trauma emoțională nu este întotdeauna dramă. Uneori este doar lipsa confirmării, lipsa prezenței, lipsa căldurii, lipsa siguranței, lipsa atenției. Iar aceste lipsuri devin lent filtrul prin care percepi lume. Trecutul proiectează vina asupra ta, chiar și când nu ai greșit. Dacă ai crescut într-un mediu în care trebuia să fii mereu atent, mereu cu minte, mereu responsabil, mereu adaptat, atunci, ca adult, își cer scuze în exces, te simți vinovat pentru emoțiile altora, crezi că e responsabilitatea ta să repari. Ești primul care se învinovățește, nu suporți să deranjezi, eviți conflicte chiar și când ai dreptate. Trecutul îți spune cine de vină, chiar și atunci când realitatea nu confirmă nimic. Trecutul creează un dialog interior care sabotează prezentul. Vocea critică nu este vocea ta, este vocea cuiva care te-a rănit, te-a invalidat sau te-a ignorat. Ea spune, nu meriți, nu ești suficient, nu va merge, nu ai valoare, nu vei fi ales. Această voce nu descrie prezentul, descrie rană. Trecutul îți creează scenarii care par adevărate, dar sunt doar frici. Mintea traumatizată anticipează pericolul, chiar și când nu există. Mintea obosită interpretează negativ, chiar și situații neutre. Mintea rănită nu vede omul din fața ei, ci omul care a rănit-o în trecut. Aici apare distorsiunea realității. Vindecarea începe când poți spune, această emoție nu este despre acum. Este despre copilul din tine, adolescentul confuz, adultul obosit, relațiile în care ai fost trădat, momentul în care ai fost ignorat, experiențele în care nu ai fost ales. Dar prezentul nu este trecutul și nu trebuie să trăiești două vieți în paralel. Când poți separa ce simt acum de ce am simțit atunci, realitatea se schimbă, percepția se limpezește, sufletul se vindecă.